Și astăzi vom pregăti comanda domnului Radu. Am știut deja, l-am simțit, fără să mă uit. Care a comandat un tub de vazelină pentru motocasă. Și mai dăm un cadou din partea noastră, un odorizant pentru mașină, pentru cameră, pentru garaj, pentru unde vrea el să-l folosească, unde dorește sufletelul lui. Pregătim aici așa, bine de tot. Și îi mai dăm și un pic de scoci, să nu se desfacă, ca să nu se piardă prin colet mirositorul. No, mă! Iară nu i-am făcut semn. Iară stăm 2 ani aici. Bam! Acum l-am rupt și am făcut și semn. Ca data viitoare să nu mai pierd timp cu așa ceva. Avem aici pregătită și o pungă în care introducem coletul clientului Radu. Și atât de simplu a fost să ambalăm această comandă. Ducem un pic mai jos hârtia. Și am plecat direct către EasyBox. Pa!